Toți suntem în echipa lui Dumnezeu, dar nu toți suntem pregătiți. Lumea ne pune să alegem între adevăr și iluzie, între suflet și materie, între Dumnezeu și noi înșine. Dar adevărul este mult mai simplu. Nu îl găsești pe Dumnezeu din cauza mândriei. Lucrurile mari nu le fac cei care urmează lumea, ci cei care au curajul să meargă împotrivă. Omul devine cu adevărat viu atunci când iubește cerul. Și chiar dacă avem mai mult ca oricând, suntem totuși mai goi ca niciodată. Din ce cauză? Pentru că, fără Dumnezeu, omul se caută doar pe sine și găsește un gol. Nu lucrurile ne lipsesc, ci direcția. Avem nevoie mai mult ca oricând să ne îndreptăm către Dumnezeu și toate celelalte ni se vor adăuga nouă.